Sunt bărbat de calitate, super calitate, 24 de carate și sunt talentat în toate. Mi-ar trăi dușmanii mei 100 de vieți, nu o să aibă niciodată capul meu isteț. Sunt bărbat de calitate, super calitate, 24 de carate și sunt talentat în toate. Mi-ar trăi dușmanii mei 100 de vieți, nu o să aibă niciodată capul meu isteț. La mine gândește capul și câștig banii cu sacul, de că ia dușmanul mare care chiar minte n-are. La mine gândește capul și câștig banii. Да, то что нормально, бля, да. Шайтаны с вами, бля, вообще нахуй не выходят, что вы.